Goluri superbe pentru tine astăzi, 4-0 pentru Chindia, fără drept de apel, poate cel mai bun meci al vostru din acest retur. Da, am făcut un meci destul de bun, în special repriza a doua. Nu cred că contează foarte mult scorul, contează în primul rând cele 3 puncte și că am rămas la 4 puncte de locul 2. Spectatorii vin tot mai mulți la meciuri, o atmosferă superbă. Pe noi nu poate decât să ne bucure acest lucru și speră în continuare să vină din ce în ce mai mulți. Cuide deci reușitele de astăzi. Ca de obicei, în primul rând colegilor care m-au ajutat și în al doilea rând familiei mele. Super mișto golul 2. Da, am făcut, să zic așa, să o fac un pic în spirit de glumă, 1-2 cu fundașul lor și am dat-o la colțul lung.